Pace, fiți binecuvântat în Domnul. Mă bucur că putem să ne conectăm în aceste zi. Am gândit din partea Domnului pentru aceste zi. În Faptele Apostolilor 6 ne vorbește despre cum sunt ales cele 7 diaconi. Și în versetul 2 ne spune: cei 12 au adunat mulțimea ucenicilor și au zis: nu este potrivit pentru noi să lăsăm cuvântul lui Dumnezeu ca să slujim la mese. Adică ei s-au gândit că era de ea adică ucenici, Evanghelia s-a răspândit acolo, s-a început, adică răspândirea Evangheliei începea în zilele aia și atunci ei s-au gândit că era nevoie de o echipă mai mare, o grupă mai mare de slujire și trebuie să ne gândim în asta un obiectiv precis, adică un obiectiv precis, interes de conducere, interes de lucrare. Aici cei ucenici se-au gândit în aceste lucruri, adică nu este potrivit să lăsăm cuvântul lui Dumnezeu. Adică cei care este ocupat să propovăduiască Evanghelia, să facă o predică despre cuvântul lui Domnul Iisus Hristos, trebuie să ne gândim de că în clipul când noi începem să propovăduim, să evangelizăm, oamenii vor veni la biserică, lucrarea va crește și atunci este nevoie de o echipă mai mare de lucrare și ei s-au gândit de aceste lucruri și în acest timp de carantină trebuie să ne gândim în aceste lucruri. Cum vom crește, adică cum biserica se va menține, adică în lucrare în acest timp de carantină. Trebuie să vedem câteva lucruri. Ce trebuie pentru a deveni mai eficient în lucrare, adică trebuie să avem nevoie de să ne concentrăm în care sunt priorități pentru noi și de concentrare pentru a folosi eficient timpul și energie în aceste timp pe care urmează, adică după aceste pandemie, după aceste carantină, ne vom întâlni încă o dată, dar nu ne vom concentra în lucrurile rele, cum a fost aceste pandemie, ce s-a întâmplat, cum va fi biserica, dacă va veni oamenii la biserică, dacă sunt creștini care probabil nu mergeau la biserică mai des, probabil ei adică practic au spus nu mai mă duc la biserică și atunci probabil noi nu dorim asta lucru, dar ne vom întreba unde sunt frații care veneau la biserică, probabil puțin oamenii vor ajunge la biserică, dar nu ne vom concentra în lucrurile așa rele că pot să se întâmple. Trebuie să avem încredere că Dumnezeu va duce încă o dată, adică oamenii care este la biserică, adică frații de la biserică, ne vom întoarce la biserică, vom continua cu lucrare de evangelizare, cu lucrare de ucenicizare, cu lucrare de plantare biserici, cu lucrare de misiune, închinare, ne vom întâlni încă o dată, dar nu vrem să nu ne concentrăm, adică nu vrem să ne concentrăm în lucrurile rele. Cei care fac studiul despre conducerea ne spune așa: concentrează-te în proporție la 70% pe dezvoltarea calităților. Lideri eficienți care își ating potențialul petrec mai mult timp concentrându-se asupra ceea ce fac bine decât asupra ceea ce fac prost. Adică ce lucruri, adică în ce suntem buni noi, adică în ce ne vom implica odată, putem să ne vedem încă o dată la biserică, dar trebuie să ne concentrăm, spune 70% în dezvoltare, adică în aceste lucrurile bune și nu în lucrurile așa rele, adică probabil lucruri pe care noi am făcut dinainte, că nu era bun, adică nu ne vom concentra prea multe, nu înseamnă că nu ne vom uita și trebuie să rezolvăm probleme de caracter în aceste sens, dar spune aici 70% să ne concentrăm în dezvoltare personală noastră, în dezvoltare calităților de alții lângă noi, adică cei care merg cu mine la biserică, hai să le dezvoltăm împreună și dacă eu mă dezvolt de formă personală, adică înainte biserica, să citim mai mult Biblia, să mă rog mai mult, să citesc adică cărțile și mai multe lucruri pe care pot să fac eu ca să mă dezvolt de formă personală și dacă eu ajut pe altcineva, atunci ne concentrăm în calitate. Noi trebuie să ne întoarcem la biserică cum oamenii de calitate, adică să nu ne concentrăm prea mult în lucrurile rele pe care s-au făcut sau lucrurile prost și să ne concentrăm în lucrurile bune. Să ne concentrăm 25% pe lucrurile noi, 70% în lucrurile bune pe care noi am făcut, 25% pe lucrurile noi pe care noi vom face. Adică ceea ce noi am făcut bune, ne vom concentra în aia,
vom dezvolta potențialul nostru ca membri de biserică, ca să fie vineri biserica cu noi ne întoarcem, să fim o echipă unit cu noi ne întoarcem, dar și acum în acest timp de carantină, hai să ne gândim ce lucrurile noi putem să facem. Cum pot eu să propovăduiesc, să predic Evanghelia de o formă diferită, probabil lucruri că nu am folosit înainte, cu lucruri așa de mass media, cu un telefon, cu adică forma să scriem, să citim mai mult, să scriem și noi, adică gândurile despre Domnul Iisus Hristos, să partajim cu altcineva, de ce formă putem să facem, adică lucrurile noi și să ocupăm 25% de concentrare noastră pe lucrurile noi și doar 5% pe punctele slabe pe care noi am avut. De ce ne vom concentra 5%? Ca să vedem ce nu am făcut bine și să le facem bine de aici încolo. Nimeni nu poate evita complet domeniile în care nu suntem desăvârșiți de multe ori în multe lucrurile, dar soluția este să reducem la minim concentrarea noastră pe aceste domenii. Adică ne vom concentra doar să vedem ce nu am făcut ca să putem să le facem. Și așa au făcut aici ucenici. Ei au spus, nu este bine. Ei s-au ocupat și de mesele, de partea socială și au uitat să răspândească, să propovăduiască Evanghelia. Ei spun așa, nu este bine, nu este potrivit pentru noi să lăsăm cuvântul. Nu putem să lăsăm cuvântul. Asta trebuie să fie 100% ocupația noastră, să citim cuvântul lui Dumnezeu, să ne rugăm mai mult în aceste timpuri de carantină, să vedem în aceste 25% ce lucrurile noi, adică ce putem să implementăm când noi ne întoarcem la biserică, când ne vom vedea încă o dată, o să venim cu mai multe idei, adică și dacă nu putem să ne vedem așa în curând după 15 mai, ca să spunem așa, sau să ne concentrăm, să spunem, prin mesaj sau să vorbim cu pastori din biserică, cu echipa de slujire. Asta ideea am eu, cum putem să întărim lucrare în Împărăția lui Dumnezeu, adică asta ideea am, cum putem să evangelizăm, ce putem să facem pentru evangelizare, pentru ucenicizare, pentru lucrare cu copii, pentru lucrare din închinare. Vreau eu să-mi implic în mai multe lucruri. Revenirea noastră încă o dată în lucrare, adică după ce să treacă aceste lucruri, adică este esențial pentru întărire lucrare pe care Dumnezeu ne-a îndemnat și asta va arăta că noi suntem o echipă în lucrare și așa că vă încurajez în aceste zi să ne concentrăm în aceste lucruri și să ne rugăm, să spunem Domnul, eu vreau să le spunem la Dumnezeu, vreau să fii și eu parte de lucrurile bune pe care se va implementa la biserică, vreau să fiu parte, vreau să fiu o echipă, să interese echipa a biserică și nu să slăvesc, adică să nu fie o echipă slab, nu. Tot noi ca biserică suntem o echipă și trebuie să mergem mai departe în lucrare de răspândire Evanghelia a Domnului Iisus Hristos. Domnul Dumnezeu să vă binecuvânteze.